Seria Iubirea care te-a golit, când te-a iubit un narcisist. Episodul 2. Tipuri de narcisism. Narcisismul nu este doar aroganță, este un mecanism profund de apărare. Este o lipsă de contact cu sinele real, acoperită cu o mască, strălucitoare, seducătoare, manipulatoare. Și tocmai pentru că nu toți narcisicii strigă, uită-te la mine, unii șoptesc, fără mine nu poți trăi. Pentru că uneori ceea ce pare iubire e doar un plan de cucerire. Și ceea ce pare conexiune e doar o plasă bine țesută. Uneori, narcisistul e fascinant, alteori e fragil, poate fi vindecător, poate fi victimă, poate fi partenerul visat sau salvatorul promis. Dar ce în comun în toate formele lui e neputința de a iubi cu adevărat. Pentru că nu se poate vedea pe sine și dacă nu se poate vedea, nu te poate vedea nici pe tine. Narcisistul grandios intră cu zgomot, cu farmec, cu promisiuni mari, îți spune cât de norocos e că te-a întâlnit, dar în realitate tu nu existi, e doar el și imaginea lui despre tine. Dacă îndrăznești să te exprimi, devii o amenințare. Nu suportă să fie contrazis, nu poate să fie vulnerabil. Când îl atingi din greșeală în locul gol din sufletul lui, explodează. Te iubește doar dacă strălucești pentru el, te laudă, apoi te doboară, te face să crezi că valoarea ta depinde cum îl faci să se simtă. Semne, întrerupe constant, are răspuns la orice te face să simți că ești mereu mai puțin. Tipar, te cucerește, te ridică și apoi te folosește ca decor pentru propria grandomanie. Narcisistul vulnerabil. Nu domină, nu urlă, nu cere, dar te sufocă încet cu tristețea lui. Pare rănit, pare sensibil. Își cere grijă, loialitate, protecție, dar nu dă înapoi decât vinovăție. Tăcerea lui te pedepsește, lacrima lui te leagă, iar dacă pleci, ești răul din poveste. Te face să te simți responsabil pentru fericirea lui și la final ești doar o extensie a durerii lui neprocesate. Semne, victimizare constantă, reacții pasiv-agresive, tăcere pedepsitoare. Tipar, îți absorbe energia încet, subtil, până ajungi să-ți anulezi nevoile pentru a nu-l răni. Narcisistul ascuns, cognitiv-emoțional. Nu ridică tonul, nu te ceartă, dar simți că nu e niciodată cu adevărat acolo. E rece, calm, tăcut și mereu cu un pas în fața ta. Îți învață slăbiciunile, apoi le folosește subtil. Nu te iubește, te studiază. Nu te ține, te gestionează. Și când te frângi, e curios, dar nu prezent. E cel care îți toarnă îndoiala picătură cu picătură și îți golește încrederea, fără să spună un cuvânt. Semne, pare calm, logic, matur, dar simți că nu ești niciodată în siguranță. Tipar, îți învață răspunsurile emoționale și apoi le folosește împotriva ta. Narcisistul spiritual vorbește despre iubire, dar nu o trăiește, predică lui iluminarea, dar fuge de adevăr. Se ascunde în cuvinte mari, vibrații, misiuni, suflete, dar când plângi îți spune că ai ego activ, când te doare îți spune că te identifici cu rana și când ai nevoie de el îți spune că te autosabotezi. Nu îți ține spațiul, îți corectează umanitatea, nu te vede, se proiectează pe tine ca un maestru fals. Semne, limbaj constant elevat, evitarea responsabilității, gaslighting spiritual. Tipar, îți slăbește încrederea în propria intuiție, în timp ce pretinde că te ghidează. Narcisistul colectiv e salvatorul, liderul, cel care știe mai bine, dar tot ce construiește în numele unei cauze mai mari decât tine. Dacă nu ești de acord, ești rătăcit, dacă ai îndoieli, ești slab, dacă pleci, ești trădător. Te atrage prin scop comun, dar te anulează ca individ. Nu te iubește, te adună. Semne, vorbește despre noi, constant, se înfurie dacă gândești diferit, cere loialitate totală. Tipar, te absoarbe într-o cauză, dar te anulează ca individ. Toți acești narcisici au un lucru în comun. Nu vor o relație, vor control și nu pot iubi cu adevărat, pentru că nu au învățat să se vadă, să se asculte, să se simte. Își cer să fii lumină, dar refuză să-ți dea soare. Își cer devotament, dar oferă doar oglinzi sparte. A cunoaște tipurile de narcisism nu e despre a-i judeca, e despre a-i vedea ca să te poți proteja, ca să te poți elibera, ca să nu mai confunzi suferința cu iubirea, ca să nu mai arzi pentru cineva care se încălzește din durerea ta. Și ca să poți spune, de acum încolo, văd, înțeleg, aleg altceva.
cu blândețe, cu putere, cu tine. Cum îi recunoști, nu după cuvintele lor, ci după cum te simți lângă ei. Îți pierzi vocea, începi să te îndoiești de tine, își cer scuze pentru ce simți, te rogi să te vadă, te transformi ca să nu-i pierzi. Și totul pare iubire până când simți gol. Ce simți când te uiți în ochii lui? Că nu e nimeni acolo, că nu e cald, că nu e sincer, că e singur, deși nu ar trebui. Iar când pleci, rămâne un gol, un fior rece, un zgomot de oglinzi sparte. Doar acum știi, poți recunoaște, poți să spui, nu e iubire, e iluzie și nu mă mai leg de ceea ce mă golește.